Mișcare în magistratură. Adaptare radiofonică după comedia lui Gabriel Dervier. Descoperirea unor fraude senzaționale. Autorul lor, un mare banchier. Procesul fraudelor de miliarde. Dezbaterile procesului la Curtea de Apel. Pledoariile avocaților și rechizitorul procurorului general. Procesul de la Curtea de Apel. Escrocheria secolului. Liniște, domnilor! Liniște, vă rog, liniște! Publicul este rugat să ia loc în bănci. Onorata curte! Are cuvântul reprezentantul părții civile. Onorată curte, îmi revine nobila, dar imensa sarcină să cer justiției în numele clienților mei dreptate. Cer dreptate acestui for al dreptății și sunt convins că intransigenta noastră justiție va face dreptate. Lenormand Hervé, președinte de tribunal la Nancy, așa? Ai scris, domnișoară, nu? Nancy, da, domnule director. Așa, se mută cu același grad la Fréjus. Mută gard la Fréjus. Alo, Ministerul de Justiție. Direcția personalului? Da? Cu domnul director. Un moment, domnule director. Da, mulțumesc. Alo? L-am bine? Da, eu te salut. Bagă de seamă, l-am văzut pe Caracas, tocmai a urcat la voi, bine la ministru. Îți pregătesc terenul, tu fi necruțător. Ca de obicei, e în ordine, te salut. Te salut. Așa, unde am rămas? La gard, domnule director. Grad, domnișoară, iar ești distrat. Pardon, mă scuzați, domnule director. Bonjour, la bine. Da, onoare, domnule ministru. Da. Te deranjezi? Ai, se poate, domnule ministru, dacă glumiți. Dar ce lucrai? Determinam proiectul de mișcare în magistratură, după indicațiile excelenței voastre. Și merge? Da, cum adică, excelență? Vreau să sun... O clipă, excelență. Deocamdată nu mai am nevoie de dumneata, domnișoară. Poți trece la dumneata în birou ca să transcrii listele pe hârtie oficială pentru a le supune domnului ministru spre semnare. Am înțeles, domnule director. Așa. Vă salut, domnule ministru. Mulțumesc, la bine. Îmi place că ești băiat deștept. Mă incomoda prezența ei. Da, știi că e dulce fata? De unde dracule tot descoperi? Una și una. Mămăguliți, excelență. Am și eu, să zicem așa, ochi. Nu degeaba ești director al personalului. Pe asta mi-ai putea o detașa mie la cabinet. Domnișoara Valin are de câteva zile nu știu ce necazuri personale și mie nu-mi place să văd ochii înroșiți de plâns. Știi, sunt sensibil în fire. S-a aranjat, domnule ministru. Mâine dimineață aveți o nouă secretară. Mersi, Lambine. Și acum să trecem la ale noastre. Da. Ce spuneam? În legătură cu proiectul de mișcare în magistratură. Da. Ei, ce crezi? Putem mulțumi pe toată lumea? Da, cam greu, domnule ministru. Aproape imposibil. Da. Nu mai spunem. Trebuie totuși să încerci. Pe cine ai pus la ex? La ex, da, o clipă să mă uit pe listă, domnule ministru. Ex. Aha, președinte la Curtea de Apel, consilierul Dupont. Dupont? Care Dupont? Cum ați uitat, excelență? Protejatul senatorului Dubois. Da, foarte bine. Dubois asta e ăla cu legile, nu? Da. Da, la Nantes, ca prim procuror. Se poate, excelență, pe judecătorul Grondard, ginerele domnului președinte al camerei, așa cum mi-ați spus. Perfect.
Așa, la Versailles? Pe procurorul Chapeau. Chapeau? Cine mai e și asta? A intervenit pentru el domnul ministru al artelor. Da, mi-aduc aminte, da. Asta la mutării. La numiri însă am avut mare bătaie de cap. Cred totuși că am reușit să mulțumesc aproape toată lumea. Bravo la mine, ești cineva, dar cum ai reușit? Da, să vedeți, la Orlean l-a numit pe domnul Rondo, protejatul colegului dumneavoastră de la interne. Așa. La Bourget pe domnul Label, susținut de prietenul dumneavoastră, domnul Truffaut, directorul la Ecole, exact, la Ecole. La Pau pe domnul Carton, nepotul domnului secretar general. La Lille pe domnul Lebel, așa cum ați indicat dumneavoastră personal. Să uitați, bravo la mine. La Dijon pe domnul Rocai, propus de maestru Muciani, decanul Barou. Foarte bine. Au dreptul și avocații să propună niște magistrați, că doar cu ei își mănâncă zilele. Da, excelență. La Beauvais pe domnul Chatelier. Chatelier? Da, un tânăr licențiat în drept care s-a prezentat cu o scrisoare din partea doamnei, a soției dumneavoastră. Cred că știți. Da, sigur, e vorba de un nepot de vară de ei. Așa, da. Dar nu știam că îl cheamă Chatelier. În sfârșit să trecem. La Paris pe cine ai pus? La Paris, domnule ministru, mi-am permis să fac un lucru care nu este poate, da, ca să zic așa, în vederile dumneavoastră. Ce lucru l-am bine? Cred că am greșit, domnule ministru. Vă rog să mă iertați, dar în singurul loc vacant la Curtea de Apel n-am numit pe nimeni, ci l-am transferat pe un oarecare consilier Pinson. Care Pinson? Ce ți-a venit? De unde l-ai mai scos și pe ăsta? Eram sigur că nu-l cunoaște și poate tocmai de aceea. E președintele tribunalului din Amiens. Mi-am înaintat o cerere de transfer întemeiată pe serioase motive familiare. Soția lui grav bolnavă și are nevoie de un tratament de lungă durată într-o clinică de specialitate din capitală. Treaba lui, vorba e cine l-a recomandat? Nimeni. Cum așa nimeni? Ce vorba e asta? Da, domnule ministru, nimeni. Nici mie nu venea să cred că e posibil așa ceva. Mai ales că pentru postul ăsta de la curte aveam peste 20 de solicitanți, bineînțeles înarmați cu niște spete pardon, recomandații care nu prezintă prea mare interes. Și ăsta s-a prezentat fără recomandați? Dacă vă Cine bun da, nu se poate. Dar vă spun, am căutat filă cu filă tot dosarul și n-am găsit nimic, nici măcar un bilețel așa de complezență, nici o vorbuliță pusă pentru el de vreun senator sau deputat, consilier municipal sau nici alegător cu influență? Nici un alegător, excelență, industriaș, bancher sau simplu negustor din cartier. Nimic. Un om fără relație. Nu se poate, imposibil. Și eu am fost uimit, domnule ministru. De aceea am și căutat cu atâta insistență să dau de vreo recomandare, fiind convins că trebuie să fie avut și că s-a rătăcit printre hârtii, dar n-am găsit nimic. Nimic? Nimic, absolut nimic, excelență, dacă vă spun. Formidabil. Și atunci? Atunci mi-am permis să văd în cererea asta a lui Pinson ceva extraordinar, cu totul ieșit din comun, a spune anormal, sublim chiar în inconștiența ei. Și neputându-mă decide pe care din ceilalți 20 de candidați să-i numesc, știți, ca să nu jignesc pe nimeni, mi-am zis că ar fi poate o soluție și am ocupat postul cu Pinson, feriște dacă nu aprobați dumneavoastră. Nu numai că aprob numirea făcută de dumneata la bine, dar te și felicit. Ai procedat cât se poate de just. Bravo, dragul meu. În primul rând că am scăpat de bătaie de cap pe care ne-ar fi dat-o protectorii celorlalți 20 de postulanți când ar fi văzut că am preferat recomandarea al cuiva. Și în al doilea rând, în primul rând, prin numirea lui Pinson am închis gura tuturor celor care dau apă la moară ziarelor de opoziție. Nu se mai poate spune acum că sub ministeriatul meu nu se ține seama de meritele personale ale magistraților, de greutățile lor familiare și de câte și mai câte altele. Consilierul Pinson are deci nu numai aprobarea mea, dar și toată simpatia mea, fiindcă și el a avut la rândul lui toată încrederea în spiritul meu de dreptate, nefăcând apel nici la protector suspuși și nici la scrisori de recomandare. Nici nu vă închipuiți, domnule ministru, ce fericit sunt că ați aprobat propunerea mea. Nu m-am îndoit nicio clipă că sunt în asentimentul dumneavoastră. Foarte bine gândit, Lambine, și încă o dată felicitările mele. Vă mulțumesc, domnule ministru, vă mulțumesc. Să nu facem totuși prea multă publicitate acestei numiri. Știi, s-ar putea crea precedente, o anumită stare de spirit, o mentalitate destul de primejdioasă printre magistrați. Pentru că nu e așa, unde am ajunge dacă fiecare postulant și-ar închipui că e de ajuns să ceară ca să-i se și aprobe, nu? Nici așa. Da, aveți perfectă dreptate, domnule ministru. E mai bine să fim discreți, puteți conta pe mine, excelență. Așa, Lambine. Tăcerea e de aur.
Apropo de aur, aș fi vrut să te rog ceva. Vrei să-mi cedezi biroul dumitale pentru un sfert de oră? Da, cu plăcere, domnule ministru, se poate. Știi, trebuie să primesc pe cineva. La mine în cabinet l-am pe procurorul general și pe primul președinte al Curții de Casație cu care am de lucru. Și n-aș vrea să se formalizeze, închipuindu-și că-i concediez ca să primesc pe altcineva. Aveți perfectă dreptate, excelență. Biroul meu vă stă la dispoziție. De altfel mă duc să supraveghez transcrierea listelor de numiri și mutări. Dactilografa e într-adevăr foarte drăguță. După cum ați observat pe bună dreptate cu ochiul dumneavoastră de fin cunoscător. Apreciez și eu. Dar atenția ei lasă uneori de dorit. E și foarte solicitat. Foarte bine, la bine. Du-te, dragul meu, și vezi dacă ai informațiile alea pe care ți-am cerut despre judecătorul de instrucție de care ți-am vorbit ieri. Judecătorul de instrucție Bave, cum să nu? I-am cerut imediat fișa, poftiți. Ia să vedem. Poftiți, excelență. Bave Alfred, născut în 1920, doctor în drept. Poftim, în loc să facă avocatură, se mulțumește cu aleafă de judecător de instrucție. Ia să vedem unde a mai funcționat. Supleant la Rouen, judecător de ședință la Châteauroux, aceeași funcție la Pont-l'Evêque, apoi procuror la Amiens, tot procuror la Strasbourg, președintele secției corecționale la Saint-Étienne, după aceea la Bordeaux și în sfârșit judecător de instrucție cu grad de consilier la parchetul din capitală. O carieră destul de frumoasă, excelență, la vârsta lui, deși a cam fost plimbat de colo până acolo. Eu fi plăcând să voiajeze, băiatule. N-aș crede. E căsătorit și are și copii. Știți, să stai mereu cu gospodăria în căruță nu e prea plăcut. În sfârșit, alte informații mai amănunțite: caracter, mentalitate, concepții personale. L-am convocat la minister și vreau să știu oarecum cu cine am de-a face. Am cerut informații de la serviciul special, dar nu mi-au parvenit. Da, interesează, te rog, și comunică bine imediat. Am înțeles, domnule ministru, mă duc chiar acum după ele. Du-te la mine și vezi, te rog, că e în anticameră un domn corpulent, decorat. Bine cunoscutul bancher Caracas. Exact, nu știam că-l cunoști și dumneata. Fii drăguț și spune-i să intre. Am înțeles, domnule ministru, cu plăcere. Domnul Caracas, poftiți, vă rog, sunteți așteptat de excelența sa. Bonjour, Gaguetmo. Bonjour, dragul meu. Mai cam ținut în anticameră. Trebuie să mă ierți, dar știi, treburile curente, mișcarea în magistratură. Nu-i nevoie să-mi cer scuze, te-am iertat, gata. Ce face nevastă ta? Mulțumesc bine. Ceva supărări personale? Nu, de ce? Pari îngândurat, mai puțin cordial cu mine ca de obicei. Nu, ți se pare, n-am nimic, poate un pic obosit. Mă rog, să trecem. Ia spune, ai stat de vorbă cu Bavei? Încă nu, l-am convocat la minister și l-aștept să sosească. Bine, frate, dar urce ce dracu. Sper să terminăm azi cu el, nu-i așa? Să sperăm. Ce e tonul ăsta? Dacă n-ai fi în apele tale. Dacă ți închipui că îmi place situația în care mă pui... Care e situația? Asta în care mă pui când îmi ceri ce mi-ai cerut. Și ce ți-am cerut în definitiv? Să vorbești cu un subaltern de-al tău, asta este tot. O fi numai că subalternul la care face aluzie e judecător de instrucție. Ei și? Îmi cer să intervin pe lângă judecătorul de instrucție care anchetează cazul tău să dea ordonanță de neurmărire. Nu e așa? Perfect. Mă bucur că în sfârșit ai înțeles. După cum vezi, un fleac. O fi un fleac pentru tine. Să-mi pun în joc autoritatea mea morală de ministru pentru un... ca să scap un... Hai, dă-i drumul cuvântului, nu te jena. N-are niciun rost. Și apoi nu e vorba de cuvinte, e vorba de intervenție pe care mi-o cer și pe care mi-este imposibil să o fac. Imposibil? Nu, zău. Vezi, dragul meu, Edmond, este atât de neplăcut și atât de lipsit de educație să amintești cuiva unele servicii pe care le-ai făcut în trecut. Și totuși mă pui în situația să-mi amintesc. Nu e nevoie, știu ce vrei să-mi spui, lasă. Nu s-ar spune că știi. Mai curând s-ar părea că ai uitat datorită cui ești astăzi ministru. Datorită calităților mele politice, meritelor mele personale de ordin profesional, talentului meu, pe care ai avut și tu ocazie să-l apreciezi în unele împrejurări, nu-i așa? Nu ți le contest. Dar văd că tu ai cam uitat contribuția mea la situația ta de astăzi. Tot așa cum ai uitat că înainte de a fi ministru ai fost deputat și că pentru ca să ajungi deputat a trebuit să fii ales. Nu pot nega că tu mi-ai susținut prima oară candidatura și ai suportat cheltuielile campaniei mele electorale, poftim. Mă bucur că te aud că nu poți nega, ceea ce înseamnă că ți-a revenit memoria, într-o oarecare măsură. Pentru că mai sunt și altele pe care trebuie să ți le reamintesc, cum ar fi de pildă faptul că bancherul Caracas, cel care te roagă să-i faci un mic serviciu, s-a gândit mereu la prietenul său Edmond. De fiecare dată când a lansat o nouă afacere fructuoasă, rezervându-i o cotă substanțială din beneficii, nu-i așa? Bine, recunosc, e adevărat, dar nu pot admite să patronez cu autoritatea mea morală. Exact, autoritatea mea morală, să patronez cu ea, cum să spun, neregulile sau afacerile tale neclare. Vai, ce drăguț din partea ta că-ți cauți cuvintele. Asta nu mă împiedică totuși să constat că ești un nerecunoscător.
Eu și eu astăzi la tine pentru prima oară să-și cer la rândul meu un mic serviciu, unul simplu de tot pe care mi-l poți face personal, nu o decorație sau un debit de tutun. Și excelența sa se consideră pus în situația penibilă și se eschivează. Nu știu de unde ai înțeles tu că mă eschivez. Am spus numai că situația este penibilă. Dar din moment ce l-am chemat totuși pe Bave, înseamnă că am să stau de vorbă cu el despre dosarul tău. Ești mulțumit? E așa, da, îmi place. Nu știu cum să-l iau, ce să-i spun. E foarte simplu. El poftește într-un fotoliu, eu ofer o țigară bună de foi, sau mai bine, îți las eu una dintre ale mele, că ale tale, nu te supăra, sunt mizerabile și o să-l facă să tușească. Bine. Și pe urmă? Pe urmă îi spui zâmbind, dacă ton ferm, cam așa. Scumpul meu Jude, sau și mai bine, dragul meu Bave, pentru motive pe care n-are sens să ți le expun, țin să știi că mă interesează în cel mai înalt grad situația bunului meu prieten, bancherul Caracas, de care cred că ai auzit și dumneata. Aflu că a fost depusă o reclamație la parchet împotriva lui în legătură cu o afacere bancară sau de bursă. Mai aflu că dumneata vei instrui acest dosar, scumpul meu Bavei, și mă bucur mult de această întâmplare, deoarece sunt convins că vei închide dosarul printr-o ordonanță de neurmărire. Asta-i tot. Dar și tu găsești că e simplu, nu? Că nu se poate mai simplu. Dar nu te gândești la ce ar putea răspunde judecătorul de instrucție Bave, ministrului său de justiție? Cum să nu? Se va ridica din fotoliu și se va înclina respectos spunând: excelența sa, domnul ministru, poate conta pe mine. Da, așa crezi tu. Îndoială. Și ca să-l încurajezi, poți să adaugi: cred că nu e nevoie să-ți spun, dragă Bavei, că începând de astăzi mă voi interesa personal și de aproape de cariera dumitale, fiind sigur că de acum înainte nu vei mai rămâne pe loc. Da, numai de rămas pe loc nu se poate plânge Bave. Mă rog, ai să găsești un cuvânt mai potrivit ca să-l faci să înțeleagă că la cea mai apropiată mișcare în magistratură... Să sperăm că o să înțeleagă din aluziile pe care o să le fac. Ce aluzii? Pe la urma urmelor nu-i cer un serviciu, ci dai un ordin. Ești doar ministrul. Vezi, aici te înșeli. Un judecător în exercitarea funcțiunii sale nu depinde decât de conștiința lui. Dreptul acesta îl dă legea. O lege stupidă, făcută de niște topi. Ba, o lege cu un trecut glorios, datează din 1880. S-a învechit prea mult, e timpul să o schimbați. Mai întrebați nici pe noi ăștia care stăm toată ziua cu legile în mână ca să știm ce se poate face în marginea legii și ce nu. Dacă cunoști atât de bine legile și dacă spui că afacerea pentru care ai fost reclamată e cinstită, de ce ți-e teamă de Bave? Pentru că m-am interesat printre cei care au mai avut de-a face cu el. Între colegi, cum se spune. E adevărat, nu mi arde de spirite. Și toți mi-au spus că Bave are prostul obicei de a pureca filă cu filă și rând cu rând fiecare registru. Vezi? Și mai spune că afacerea e cinstită. Sigur că e, mă rog, ca orice afacere bancară. Dar dacă ar fi să se scotrocească așa prin registrele băncilor, ar însemna să nu mai rămân în tot Parisul nici 10 bancheri în libertate. Și n-ar fi rău. Intră. Excelența a venit. Bave? Da, e în anticameră. Pare agitat și grăbit, se uită mereu la ceas, se frământă pe scaun. Am să primesc imediat. Roagă să mai aștepte câteva minute. Am înțeles, domnule ministru. Ai auzit? Vezi că mă țin de cuvânt și am să stau de vorbă cu el. Deși ți-o repet, mi-e foarte, foarte penibil. Îți mulțumesc, Edmond. Deocamdată încă n-ai pentru ce. Și tare mi-e teamă că nici până la urmă... Ce să zic, îmi dai niște speranțe? În orice caz, cred că e mai bine să nu se afle că suntem prieteni. Asta pentru eventualitatea că avem de-a face cu un catâr. În cazul acesta, dacă te va aresta și apoi vei fi condamnat... Dar mă încurajezi, nu cum? Am să încerc și cred să reușesc să fac ceva pentru tine la comisia de grație. Ești foarte drăguț. În orice caz, să fii sigur că voi avea grijă să ți se dea o celulă cât mai bună. Din ce în ce mai drăguț. Cu fereastra spre sud, ca să ai soare toată ziua. Asta e prea mult osteneală. Să știi că nu e ușor, toată lumea cere celulele astea. Tu vorbi serios, Edmond. Mă, și vezi ajuns acolo? Și eu, câteodată e mai bine să pui rău înainte. Nu te dracului și numai copii. Acum treci în birou de alături. Nu, pe acolo. Să nu te vadă. Și după ce stau de vorbă cu el, te chem să-ți spun. Hai, du-te. Încearcă să fii cât mai convingător și nu uita. Dacă mă scoți din chichionul ăsta, să știi că lansezi o afacere nouă special pentru tine. Nu, mersi, sunt sătul până în gât de afacerile tale. Nu, fi prost, una fără niciun risc. Lasă că mai stăm noi de vorbă. Să știi că țin foarte mult. Da, sunt convins, dar pleacă odată. Da, bine, uite că plec. Am să țin pumnii strânși. Idiotul, auzi să ține pumnii strânși. De-abia îl ține în cătușe. Și acum să-l poftesc pe Bave. Parcă m-aș arunca în valul fără să știu să not. Ce-o fi, o fi. L-am bine? Da, eu? Fii bun și introduc pe judecătorul Bave. Am înțeles, domnule ministru, cu plăcere. Mulțumesc. Acum să te văd, ministrule. Vă zic că zâmbind, dar cu tonul ferm. Intră. Bonjour, domnule Bave.
Vă salut cu respect, domnule ministru. Încântat să vă cunosc personal, domnule judecător. Luați loc, vă rog. Vă mulțumesc, domnule ministru. Fumați? O havană veritabilă. Poftiți, luați-o, rog. Așa, foc. Îmi pare nespus de rău că v-ați înnecat cu fumul. Dacă știam, un pahar cu apă. Lăsați, domnule ministru, nu e nevoie. Ba da, dragă Bave, beau un pahar și o să-ți treacă. Așa. Bea, te rog. Poftim, cine m-a pus. Liniștește-te, dragul meu, liniștește-te. Și încearcă să respiri. Merge? Bravo. Dacă mai vrei un pic de apă? Nu, mulțumesc, mi-ajunge. Bine că a trecut. E și acum să intrăm în subiect. Te-am rugat să vin la minister, dragă Bave, ca să mă documentez asupra unui dosar. Dosarul Caracas, probabil. Exact, de unde știai? Era de presupus prin importanța afacerii. Și apoi când am primit convocarea dumneavoastră, mi-am spus că sunteți cu siguranță surprins de întârzierea mea în a lua hotărârea care se impune. Care hotărâre, dragă Bave? Arestarea lui Caracas, domnule ministru. Arestare? De ce arestarea? Nu e nevoie să te grăbești. Nu te-am chemat de asta. Ba da, îmi dau seama că am întârziat prea mult cu hotărârea pe care trebuia să o iau. E drept că dosarul este foarte voluminos, mai exact 1456 de fire, și că nu mi-a fost repartizat decât de 15 zile. Dar asta nu scuză cu nimic, datoria mea fiind să fac lumină cât mai neîntrăziată în această afacere atât de comentată. Scrupulele dumitale te onorează, dragul meu, dar crede-mă că nu e nicio grabă. Fii sigur că nu ți se poate reproșa nimic. Nici măcar că am întârziat să iau o hotărâre atât de gravă ca arestarea, domnule ministru. Nu, mai ales asta, nu. Știți, domnule ministru, când e vorba de o arestare, sunt frământat de scrupule. Te aprob din toată inima, dragul meu. Ca să emit un mandat de arestare, trebuie să am siguranța vinovății, probe faptice neîndoielnice, reale, care să dovedească fără putință de tăgadă intenția vinovată. Fără toate acestea nu pot emite mandatul de arestare. Bravo, dragă. Vorbele acestea în gura unui judecător onorează magistratura. Felicitările mele, Bave. Prea onorat, domnule ministru. Așadar, conștiința dumitale nu-ți permite să iei o astfel de hotărâre. Îți cere certitudinea vinovăției. Probe, nu? Pe care în afacerea Caracas nu le ai. Mă iertați, domnule ministru, mă iertați dacă vă întrerup. Nu am luat hotărârea definitivă a arestării pentru că îmi lipseau probe. Exact ce spuneam, bravo! N-am avut probe până ieri. Astăzi însă le am. Și pot afirma cu tărie acum că ne găsim în fața unei excrocherii perfect calificate. Perfect? Chiar perfect de tot? Sunt gata să iau imediat măsurile legale care se impun de urgență. Măsuri? Ce măsuri? Arestarea lui Caracas. Chiar azi? Nu. Dar vă promit, domnule ministru, pentru că văd cât de aproape vă interesează această chestiune, că mâine această arestare va fi un fapt împlinit. Domnule judecător, te felicit încă o dată pentru energia dumitale, pentru perseverența care, în sfârșit, pentru tot zelul, înțelegi ce vreau să spun, care onorează magistratura și care mă obligă să te felicit, dar dă-mi voie, dragul meu, să-ți împărtășesc clarându-mi scrupulele care mă agită în această afacere. Vă rog, domnule ministru. Vezi, dumneata, domnul Caracas, sau mai bine zis Caracas, pur și simplu, trece în societate, mă rog, pe drept sau pe nedrept, drept un bancher onorabil. Pe nedrept, domnule ministru, este un mistificator ordinar. În sfârșit, fără să-l fi cunoscut personal. Și puteți avea astfel de cunoștințe, domnule ministru. Sigur că da. Pardon, vreau să spun, sigur că nu. Știu însă că sunt unele persoane influente, foarte influente chiar, care, prin situația lor socială și politică, pot să spun, sunt la adăpost de orice bănuială și care îl consideră încă, cu motive temeinice sau nu, pe acest Caracas, drept o victimă a calomniei și a lor aparențe nefericite. Aceste persoane se înșală. Dragă Bave, dreptul pe care ți-l dă legea ca judecător de instrucție de a aresta un cetățean, privându-l de sacra libertate pe care o garantează Constituția, dreptul acesta trebuie folosit numai cu o extremă prudență. N-aveți nicio grijă, nicio remușcare nu va tulbura somnul după arestarea lui Caracas. Totuși, ai spus la un moment dat, am ezitat mult să iau o hotărâre atât de gravă. Și parcă mi-a spus că te-ai îndoit multă vreme de vinovăția lui Caracas. Mă iertați, dar nu țin minte să fi spus așa ceva. Sunt chiar sigur că n-am putut spune așa ceva. N-are nicio importanță, dar dacă ai fi spus-o, e bine, eu, ministrul dumitare, nu numai că n-aș fi fost contrariat, ci deopotrivă aș fi exclamat: iată un magistrat înțelept. Mai mult, un băiat inteligent, care înțelege lucrurile și care nu trebuie lăsat să vegeteze într-un post oarecare, să rămână în urma altora care știu să se învârtească. Aș vrea să înțelegi ce vreau să spun. Ei, mă înțelegi? Vă înțeleg perfect, domnule ministru. Dar dacă îmi dați voie să vă spun că scrupulele pe care le aveți n-au niciun rost.
Caracas nu merită atenția dumneavoastră. Este un pungaș ordinar. Un ticălos și un bandit, căruia numai un bandit și un ticălos de teapa lui ar putea avea nerușinarea să-i apărare. Ori eu, domnule ministru... Cred că pui cam prea multă pasiune în această simplă convorbire, dragul meu. Cum n-aș spune, dacă am ajuns la convingere că această afacere a minelor de aur din Madagascar este cea mai nerușinată excrocherie a secolului. Gândiți-vă și dumneavoastră. 80 de milioane de franci încasați de Caracas și de complicii lui de la 10.000 de oameni nevoiași, cărora le-a fluturat pe la nas momeala unor zăcăminte de aur care nu există decât pe hârtie în prospectele emise de Caracas. Să nu existe adică aur în Madagascar? În Madagascar poate, dar în niciun caz pe cele câteva zeci de hectare proprietatea lui Caracas. Și pe pitre de aur expuse în holul băncii lui Caracas? V-am spus, domnule ministru, momeală. Provin din cine știe ce mină sud-americană. Ele trebuiau să confirme raportul extraordinar pe care îl făcuse expertului Caracas, trimis în Madagascar să prospecteze terenurile băncii. Să zic că există raportul unui expert. Până aici nu văd nimic ilegal. Da, numai că acest expert, pe nume Patard, se pricepe la geografie cam cât se pricepe Papa de la Roma în Charleston. Este omul de încredere al lui Caracas, care plecând spre Madagascar s-a oprit pe coasta de Azur la Monte Carlo și a rămas acolo vreo 3 luni să întocmească raportul de expertiză geologică. Și ce raport! Reiese din paginile lui că pe terenurile din Madagascar ale băncii Caracas există atât de mult minereu de aur încât nu se mai extrage minereul din pământ, ci pământul din minereu. Și ce a urmat? După publicarea raportului și expunerea pepitelor de aur în holul băncii, a urmat o nouă emisiune de titluri, câteva măriri succesive de capital, subscrierile au crescut vertiginos și au ajuns la 80 de milioane. Extraordinar! Ce idee simplă și 80 de milioane! Da, domnule ministru, 80 de milioane furați de la cei mulți și nevoiași. De necrezut! Ce de necrezut, domnule ministru, că au fost furați banii ăștia? Nu, mă gândeam ce de bani se pot găsi la cei nevoiași. În numele lor și pentru a-i feri pe viitor de alți ticăloși de teapa acestui bancher excroc, Caracas trebuie arestat. Mă rog, dacă convingerea dumitale este că... Deși în locul dumitale eu aș mai reflecta. În definitiv nu văd ce probe ai putut obține pentru a-i dovedi nevinovăție. Am mărturisit ceva? Caracas, nu. Însă Patard, da. Care Patard? Falsul expert geolog. Idiotul. Cum adică idiot? Nu vreau să spun ce idiot a fost ca să-și închipui că n-ai să poți să-l dai de gol. Să-l faci să mărturisească și... Și a fost destul de simplu, domnule ministru. L-am făcut să creadă că patronul lui Caracas a mărturisit câte ceva și că a aruncat totul în spinarea lui. Asta l-a scos din fire. Mai ales că fusese tras pe sfoară de Caracas și la partea lui de câștig și a spus tot și încă cu lux de amănunt. Așa... Ești un magistrat abil. Nu, e un truc vechi și elementar. Nu, m-am convins că-ți cunoști meseria și că... Ce anume, domnule ministru? Asta e... Dar Patard, ăsta e o canalie, o secătură ordinară. Sigur că da, ca și patronul lui, Caracas, care mâine va fi arestat. Da, sigur că trebuie, din punct de vedere juridic, sigur, da. Dar vezi că într-o afacere de genul și de amploare acesteia trebuie să ne gândim și la repercursiunile posibile ale arestării. Pardon, care repercursiuni? Există niște repercursiuni care trebuie să evitate. Cum să-ți explic eu, dumitale? Depunerile, subscrierile se ridică la 80 de milioane. Exact, furați de la cei nevoiași. Tocmai, oamenii aceștia au astăzi în schimbul banilor lor niște acțiuni. Prin arestarea lui Caracas, acțiunile se vor prăbuși. Și te întreb, ce vor avea de câștigat cei mulți și nevoiași, cum spui dumneata, de pe urma arestării celui care este depozitarul economiilor lor? Arestarea lui Caracas va aduce ruina totală a acestor nenorociți. Domnule ministru, bine... Nu mă întrerupe. Mi se rupe inima când mă gândesc la zecile de mii de nevoiași care se vor trezi aruncați în mizerie și disperare din vina dumitale. Vina mea, ați spus, domnule ministru? Evident, dacă îl arestez pe Caracas. Dar justiția nu se poate face complice a unui hoț, numai ca să prelungească niște iluzii fără temei. Justiția, vorbe mari. Dacă aici nu e vorba de justiție, domnule, ci de dumneata, ce Dumnezeu, nu înțelegi. Mă gândesc la binele dumitale, la conștiința dumitale pe care vreau să o feresc de remușcări, domnule. Vă mulțumesc, domnule ministru, pentru grija pe care mi-o purtați și de atenția pe care mi-o arătați. Tocmai de aceea, pentru a mă arăta demn de dumneavoastră, conștiința mea îmi ordonă să fac ceea ce vă mărturisesc, nu eram încă hotărât pe deplin când am intrat în acest birou. Să emit imediat mandatul de arestare a lui Caracas. Dumneavoastră mi-ați dat această tărie
prin cuvintele dumneavoastră calde. Sigur că devine mai încoace. Vă mulțumesc, domnule ministru, vă mulțumesc din suflet. Și eu voi spune și lui Caracas, când îl voi avea în fața mea cu cătușele la mâini, ca să știe și să o spună și altora de teapa lui, că justiția e pe mâini bune atâta timp cât e în mâinile dumneavoastră. Nu, te rog, numai asta să nu faci, să nu-i spui lui Caracas vorbele astea, să nu-i spui nimic. Eu sunt, dragă, un modest slujbaș al justiției și modestia mea nu s-a simțit bine, dacă în sfârșit îți interzic ce mai... Bine, domnule ministru, dacă asta e dorința dumneavoastră, dar să știți că e păcat să nu știe toată lumea, toată țara, ce om sunteți. Bine, lasă, destul, la revedere, domnule judecător, la revedere. Omagiile mele, domnule ministru, vă salut cu respect și încă o dată vă mulțumesc, domnule ministru, la revedere. Dă-te învârtindu-te, idiotule. Ce catâr, domnule. Numai de n-ar fi tras Caracas cu urechea de alături și să fie auzit ce a spus idiotul ăsta la urmă. Ascultă că eu l-am hotărât să emită mandatul de arestare. Asta-i culmea. Atât mi-a mai lipsit să fie auzit Caracas. Nu cred să fie auzit ceva. Altfel s-ar fi nepostrit pe ușă până acum. N-ar fi așteptat să-l chem eu. Hai, dragă, poți să intri. Gata, a plecat. Gata, s-a făcut? Dă ordonață de neurmărire. Dă pe dracu, sau mai curând dai tu de dracu. Bave ăsta e un catâr afurisit, pornit ca un măgar contra ta. Cum nu vreți să dea? Nici n-a vrut să audă. Păi n-ai știut să-i vorbești. Eram sigur tot pe mine să mă scoți vinovat. Așa-mi trebuie dacă îmi pun pielea în joc pentru un afacerist ca tine. Eu mi-o suc gura un ceas cu un căpățânat ăla de judecător, storcându-mi crede să găsesc cuvintele cele mai potrivite și aluziile cele mai transparente, ca până la urmă să fie tot vina mea. Ei, probabil că ai stat să-i spui povești, dar dormi copiii, în loc să-l iei de-a dreptul categoric și ritos ca de la ministrul la subatel. L-am luat așa, și în toate felurile degeaba. Are el o idee fixă. Care? Să-ți spună ție cătușele. Cătușele? Ce-i nebun? Și tu ai să-l lași? Oficial nu-i pot face nimic. Ți-am spus, legea din 1880. De dracului cu legea ta cu tot. Îi tot ai înainte legea ce legea. Asta e teorie, nu realitate. Gogoși pentru discursuri electorale. Dar tu, ministru, să iei legea în serios? Uite că trebuie să iau din cauza unui catâr ca Bave ăsta al tău. Al meu, parcă eu mi l-am ales. Nu ți l-ai ales tu, dar tu i-ai dat apă la moară. Prea ai făcut-o de oaie de data asta cu mina ta de aur, fără aur. Ce știi tu, cu mine din astea se câștigă bani, nu cu celelalte care îți dau numai dureri de cap. Minieri, sindicat, grevă, pensii pentru orfani și văduvă. Așa cum, celule separată, gratii la fereastră, pază gratuită la ușă. Ai terminat și nu mai cobi. Adică, tu crezi că într-adevăr are să mă aresteze? Mi-a promis că mâine dimineață chiar. Mâine dimineață? Nu cumva ai un mers al trenurilor? Pentru ce? Cum pentru ce? Să văd dacă n-am astă seară un rapid spre Bruxelles. Ideea nu e rea. Stai să caut, mi se pare că am așa ceva pe aici. Ia uite-te, domnule. Ce-ai găsit? Bave și-a uitat dosarul aici. Dosarul? Dosarul meu? Exact, l-a scos din servietă la un moment dat, chiar la începutul convorbirii, ca să-mi arate că bănuia de ce l-am chemat, iar la plecare l-a uitat. Bine ticluit. Lasă poveștile astea. Mai bine dă dosarul cu ce-ți făcea în el. Edmond, ia uite-te aici. Mandatul tău de arestare. Îl avea pregătit și mie îmi spunea că eu l-am hotărât să... Să ce? Da, nimic, ca un fleac fără nicio legătură cu tine. În orice caz am impresia că acest Bave e mult mai șiret decât pare. Dosarul ăsta n-a fost lăsat aici întâmplător. E un tip tare. Dă-l dracului. Vorba e că treaba e serioasă de tot. Trebuie să o șterg imediat. Ai nevoie să o strici pe toate drumurile. Vezi că vine cineva. Intră, dragul. Vă rog să mă iertați, domnule ministru. Credeam că sunteți singur. L-am văzut pe domnul judecător Bave plecând și mi-am închipuit... Nu, nimic la mine. Prietenul meu tocmai voia să plece. Aveai să-mi comunici ceva? Da, am primit informațiile speciale pe care mi le-ați cerut cu privire la... știți, persoana care a plecat. Da, pot vorbi, dragă la bine. În definitiv sunt lucruri care nu-l interesează pe domnul Caracas. Și apoi e discret, garantez eu pentru el. Spune ce ai aflat. Judecătorul în chestiune a avut pretutindeni o reputație foarte, cum să spun... foarte categoric. În ce sens? Ne-a împiedicat pe unii să, ca să zic așa, să joace în voie. Un om care se pricepe să bage bețe în roate. Am cam băgat de seamă. Înseamnă că sunteți un fin cunoscător de oameni, domnule ministru. Pentru că știți dumneavoastră cărui fapt datorează acest magistrat, cariera lui atât de rapidă și avansările lui succesive într-un termen atât de scurt? Tocmai acestui renume de încăpățânat, de om cu care nu se poate
cum să zic, trata. Totuși nu văd. E simplu, excelență. Cei cărora le încurca socotelele cu atitudinea lui inflexibilă nu puteau scăpa de el decât intervenind să îi se ia dosarul respectiv din mână, și asta numai prin avansarea lui într-o funcție superioară. Formidabil! Poftim? Nimic. Un comentariu involuntar. Vreau să mă iertați. Continuă, Lambine. Domnul Caracas e un entuziast și nu s-a putut abține probabil în fața acestui exemplu concludent al unui magistrat integru care avansează tocmai datorită calităților sale unanim recunoscute. Și încă ce unanim, excelență. La Bordeaux, unde a funcționat până anul trecut ca președinte de secție corecțională, îi se spunea președintele maximum, pentru că dădea întotdeauna maximum de pedeapsă. Și atunci toți clienții tribunalului respectiv au adresat ministrului un memoriu colectiv cu câteva sute de semnături prin care cereau avansarea acestui președinte atât de meritos. Așa a ajuns la Paris. Da, foarte interesant tot ce-mi spui. Mai ai și alte informații? Deocamdată atâta, domnule ministru. Bun, mulțumesc, Lambine. Altceva mai aveai să-mi spui? Vă adusesem și tabelul complet cu mișcarea în magistratură, ca să-l semnați și să-l putem trimite cât mai curând la monitor oficial spre publicare. Da, văd că sunteți ocupați. Nu s-a ocupat deloc. Te rog chiar să-l lași aici, să-l examinez eu în amănunt. Te chem mai târziu. Da, domnule ministru, vă salut. Ei, Fricaimon, suntem salvați! Pardon, eu nu caut o salvare. Trebuie să nu mă amestești pe mine. Lasă astea acum. E vorba că am găsit soluția. Da, am văzut și eu, numai să vedem acum ce îl putem numi. Nu mi se că ce poftești. Numai ia-l mai repede de la cabinetul de instrucție. Da, ușor de zis. Trebuie să găsesc ceva, un post, o funcție superioară care să-i convină. El e consilier la parchetul din capitală. Ar trebui să găsesc de pildă un fotoliu de consilier la curtea de apel. Și n-am așa ceva. Caută, dragă, caută bine. Dacă nu-i găsești un fotoliu, măcar o strapontină. Dați mai arde și de glume. Poftim, ia tabelul și caută și tu să vedem, găsești? Ia-l încoace. Față zic Amiens, Annecy, Bourges, Bordeaux, Cannes, Dijon. Nimic. Te-am spus eu, după mine l-aș trimite și în Madagascar. Și nepun, tocmai Madagascar să-și vârâie iar nasul. Aoleu, ai dreptate, nu m-am gândit, am zis și eu așa. Proste de gume, proaste. Mai bine caută mai departe. Caută pe tabel. Ce să mai caut? Poftim, Nantes, Nancy, Po, Paris. Stai. Ce? Stai că aici văd ceva. Ce? Un post de consilier la curtea de apel în care a fost transferat un anume Pinson de la Amiens. Da, ai dreptate, de postul ăsta uitați-o. Ăsta e, săracul Pinson. Îmi pare rău, păcat. Lasă că l-aranjăm noi pe Pinson ăsta al tău la următoarea mișcare în magistratură. Ați ascultat Mișcare în magistratură de Gabriel Dervier. Distribuția a fost următoarea: ministrul Radu Beligan, artist al poporului; directorul Nichi Atanasiu, artist al poporului; Caraca Nicolae Gărdescu, artist emerit; Bavei Toma Caragiu; secretara Rodica Țuțuianu; avocatul Vasile Lucian; aprodul Horia Căciulescu; președintele Ludovic Antal. În alte roluri: Dumitru Mirea, Aurel Moțoc, Gheorghe Crăciun. Regia muzicală Timuș Alexandrescu. Regia artistică Grigore Gonța.